să prelua la comandă. Acest câine sparge mitul că ciobăneștii germani de frumusețe nu sunt apți pentru dresaj, nu mai sunt atât de buni la dresaj, este un câine foarte bun. Domnul Cezar Boicu a apărut de 2 ani în chinologie, este primul lui câine și în 2 ani de zile a ajuns să fie un atentator foarte bun și campion național la disciplina câini de pază apărare. Acum urmează un aport. Câinele nu este trimis să aducă aportul decât după ce acesta este imobil pe teren. Acum câinele îl privește pe Pap Peter. Pap Peter este instructorul lui Cezar Boicu. Împreună au lucrat acest câine. Are loc un aport peste obstacol. Câinele se întoarce tot peste obstacol, se oprește în partea conductorului și așteptă ca acesta să dea comanda să lase aportul. Bravo, Cezar!